92 de milioane de locuri de muncă dispar până în 2030. Șocant, nu-i așa? Datele vin din rapoartele Forumului Economic Mondial despre impactul AI și automatizării. Te-ai întrebat vreodată dacă ești în zona de risc? Ei bine, iată 5 profesii care vor dispărea primele. Verifică dacă ești pe listă. Pe primul loc, casierii și operatorii bancari. Cu digitalizarea accelerată și bankingul online, nevoia de interacțiune umană scade dramatic. Apoi, designerii grafici. Da, ați auzit bine. AI-ul este acum capabil să creeze logo-uri, imagini și chiar site-uri complexe în câteva secunde. A treia, angajații serviciilor poștale. Roboții sortează coletele, iar AI-ul se ocupă de sarcini complicate, precum declarațiile vamale. E mai rapid, mai precis și nu obosește niciodată. Pe locul 4, contabilii și specialiștii în resurse umane. AI-ul automatizează urmărirea cheltuielilor, gestionarea taxelor, procesarea plăților și chiar recrutarea. Numărul 5. Asistenții administrativi și secretarii. Planificarea întâlnirilor, răspunsul la e-mail-uri, organizarea documentelor, toate pot fi preluate de inteligența artificială. Meseria ta e pe listă? Indiferent de răspuns, AI-ul ne schimbă viitorul. Nu uita să te abonezi pentru a descoperi cum să te adaptezi și care sunt profesiile viitorului. Lasă un comentariu. Te simți amenințat sau entuziasmat